Înainte de a începe, ne ungem cu mir sau orice ulei ne revitalizează. Facem 3 respirații profunde ca să ne relaxăm. Vizualizăm în fața noastră un flacăr violet și cu mâna stângă o atingem. Flacăra ne cuprinde degetele și arde toată structura noastră fizică. O privim cum urcă pe mâna noastră, ajunge să ardă în jurul cotului, mai apoi la umeri. Flacăra urcă până ne purifică zona capului, fiecare celulă atom al nostru este revitalizat. Acum, cu mâna dreaptă, atingem flacăra din față, o lăsăm să ardă, să ne cuprindă toată mâna, ca apoi să se unifice, partea stângă să formeze un tot. Arde zona pieptului, inima plămânii, lăsăm să ardă toată tristețea, părerile de rău, resentimentele, blocajele de aici. Apoi coboară spre zona trunchiului, ajunge în zona genitală. Lăsăm flacăra violet să ardă toate momentele în care ne-am reprimat sexualitatea și am negat partea noastră de creativitate, abundență și prosperitate. Urmărim